Salut și bine v-am regăsit la eu sutulesc pe canal de YouTube în care e ăsta. E destul de mișto. Bum! Ia sa, Satisfying. Oh! Dați vă astronauți și ăia. Și trebuie să omori. Oh! Și trebuie să dai așa. Și tot eu mă mișc, ce mi se pare interesant. Oh, tu mă omor. Se mișto. Și bum! Trebuie să controlez starea, pentru că dacă au venit vreo reglans în tine. Nu ne poate fi. Nu muri tarater! O, m-a dat oameni buni, trebuie mai am foarte puțină viață. În persoană. Ei, revin. Am revenit, oameni buni. Hai să vedem că începem direct din forță. Ne omorâm pe ăstia. Ce uitați voi acolo? Stai jos! Băieți! Stai jos! Ok, am revenit. Și asta să fim pusoi. Îl batem destul de repede. Oh! Nu, mie tot m-a mea ta reclamă. Ce să vă? Băi, băieți! Stai tot la insosanță. Ale oameni buni, am revenit. Lăsați să mă uitați, nu m-am vorbit, uitați-mi tot filmăm. Nu pot fi. A putut în tap. Oameni buni. Hai, repede. Am făcut panoramă. Mamă, oameni buni, dar sunt o trămadă. La nicio triță, îi rupem pe toți. Ok. Am revenit. În tot ăsta e la fel tasenantul. Este reclame după fiecare nivel. Și trebuie să tai mult pe filmare. Trece-te postuțe și... La pe perete! Doamne ferească-mă! Mors! Fut! Stați, oameni buni, sotul ăsta îl avem noi. Ăsta am făcut noi episod. Uite, revin după reclamă. Sau nu? Sotul ăsta am făcut noi episod, mai țineți minte? Nu vreau să tumpăr mâna aia. Ai bun. Uite, s-a reclamat ta. Vai de tapul meu unde sunt.
Mamele, la o tonă. Oameni buni, ați văzut și voi? Am revenit. Ha, le dați o palmă. Aia n-aveam. Fugi. Bun. Bun, am revenit. A fost easy. Unul singur. Le pot iasă. Le-aza assim. Nu se trebuie topor podul. Aha, se mișto. Uitați cum se dau la filmare, se tântă roșu. Eu vorbeam singur. Oameni buni. Din nou, e bine. Da, i-am dat sus posturile. Mai fac nivelul 107, dar nu de să trebuie să mă sună prietenul meu Sasa și nu vrea să mă sună în video. Oh my god! Ce poți face ăsta? Se lătuiește sotul. Oameni buni. Oh! Cam atât a fost cu astăzi. Minunat episod. Ne vedem data viitoare. Pa! Pa!